Atenție mare, dragi pensionari, bunici și gospodari ai Moldovei noastre, dragi. Vreau să vă vorbesc astăzi despre ceva ce mă doare sufletul, ceva ce, sunt convins, vă macină și pe dumneavoastră. Statul, prin noua sa inițiativă, pare să ne ia acum nu doar dreptul la o bătrânețe liniștită, ci și libertatea cea mai elementară. Dreptul de a ne cumpăra o pâine cinstită cu banii munciți, cu banii strânși leu cu leu de-a lungul unei vieți de trudă. Ați auzit bine, de luni, așa cum se spune, un nou șoc lovește fiecare gospodărie, fiecare casă unde se mai prețuiește un leuț pus deoparte. Ministerul Finanțelor, sub pretextul luptei împotriva evaziunii, lansează un proiect pilot bazat pe legea numărul 270, prin care limita plăților în numerar va fi pur și simplu tăiată. De acum înainte, dragi oameni, dacă vreți să cumpărați medicamente la farmacie sau alimente la supermarket și suma depășește 1000 de lei, veți fi forțați să plătiți cu cardul bancar. Și mai mult, și aici este cel mai dureros și mai jignitor aspect, dacă veniți cu bani gheață, cu lei puși deoparte din pensia dumneavoastră de mizerie, vânzătorul va fi obligat să vă ceară codul personal, acel IDNP din buletin, și să-l transmită, culmea ironiei și a bășcăliei, la fisc, la inspectorii fiscali, pentru a verifica de unde aveți dumneavoastră acești bani. Am muncit o viață întreagă, domnilor, 40-50 de ani la câmp, la fabrică, la școală, în gospodărie, în cele mai grele munci. Ne-am rupt spatele pentru țara asta, am crescut copii, nepoți, am plantat pomi, am construit case cu propriile noastre mâini și cu sudoarea frunții, am plătit taxe și impozite de când ne-am pomenit. Și acum, la bătrânețe, când ar trebui să fim respectați și lăsați să ne trăim puținii ani rămași în demnitate și liniște, ni se spune că banii noștri, puținii lei pe care îi mai avem puși deoparte pentru un medicament urgent, pentru o reparație la casă, pentru o înmormântare sau pur și simplu pentru a nu fi o povară copiilor plecați prin străinătate, nu mai sunt buni, că suntem suspecți, că suntem niște hoți care ascund averi sub saltea. Dumneavoastră, cei care ați trudit o viață, care ați pus bani pe bani cu sfințenie, spuneți-mi cum vă simțiți când auziți așa ceva? Nu e aceasta o palmă dată direct în obraz, o scuipătură pe munca noastră cinstită și pe demnitatea noastră de gospodari? Vă rog din suflet să-mi spuneți în comentarii cum ați strâns dumneavoastră primul leu, cum ați reușit să puneți deoparte câte ceva în vremurile grele și cum vedeți această nouă regulă. Câți ani de muncă ați depus și ce simțiți acum când statul vă tratează ca pe niște infractori? Este momentul să ne facem voce auzită, să arătăm că nu suntem niște cifre reci în niște statistici, ci oameni cu destine, cu suferințe, cu munca de o viață în spate. Pentru că, dragi oameni, dacă vreți să fiți la curent cu toate aceste schimbări abuzive, dacă vreți să știți ce drepturi mai aveți și cum să vă apărați în fața acestor nedreptăți, vă rog din tot sufletul să vă abonați la acest canal. Este singura noastră șansă să rămânem informați și uniți în fața acestor provocări. Aici veți găsi mereu sfaturi juridice concrete și analize oneste ale situației. Îmi amintesc parcă ieri cum era pe vremuri, nu de mult, adică acum câțiva ani buni. Oamenii își luau pensia de la poștă sau direct de la ghișeul băncii, în mână, în numerar. Erau banii lor, banii munciți și fiecare îi gestiona cum credea de cuvință. Bunica își punea câțiva lei sub icoană, moșul îi ascundea într-o cutiuță veche din lemn să-i aibă pentru zile negre, pentru o înmormântare sau pentru o cumătrie, pentru un medicament scump pe care statul nu-l deconta, pentru un sac de făină când prețul sărea în aer sau pur și simplu pentru a face o bucurie nepoților care veneau din când în când. Nu-i întreba nimeni de unde are banii, nu-i suspecta nimeni de evaziune fiscală. Erau banii lui, ai gospodarului, strânși cu trudă și onoare. Erau vremuri mai simple, dar parcă mai umane, mai respectuoase față de cel care a muncit o viață. Respectul față de bătrâni, față de munca lor, era o valoare. Acum parcă toate aceste valori sunt călcate în picioare cu o inconștiență, cu o nepăsare care mă lasă fără cuvinte. Dar iată-ne ajunși în noua realitate, în anul de grație în care statul, prin instituții ca CNAS, care ar trebui să ne protejeze drepturile sociale, ne pune de fapt piedici și mai mari. Gândiți-vă la bunica Elena din satul Fântânele, o femeie de 80 de ani care a trudit o viață întreagă la câmp.
pensia ei, vai de capul ei, abia de îi ajunge de pâine și medicamente esențiale. Mai are 1000-1200 de lei puși deoparte, strânși din economii drastice pentru o intervenție la ochi sau pentru a-și ajuta nepoțica să-și cumpere o carte importantă pentru școală. Acum ea merge la farmacie să-și cumpere medicamente pentru 1100 de lei. Nu are card bancar, nu știe să-l folosească, nu are nici măcar un bancomat în sat, iar copiii ei sunt plecați de mult în Italia, în diasporă. Casiera îi spune că nu poate plăti cu numerar, că trebuie să-i ceară buletinul și să-i noteze IDNP-ul ca să vadă fiscul de unde are banii. Imaginați-vă umilința, frica în ochii acestei bunici. Cum să explice ea, o femeie cinstită, că acești bani sunt rodul economiilor de o viață puși deoparte cu sudoare și sacrificii? Ce să-i spună fiscului? Că îi are de la pensia mizeră pe care i-o dă statul? Sau, și mai grav, Moș Ion din Sadova, un gospodar adevărat, care a ținut o gospodărie întreagă cu brațele sale puternice. Acum e bătrân, bolnav, are nevoie de un medicament scump, care costă 1300 de lei. Are banii, i-a strâns din pensia lui mică, îi ține într-o batistă curată sub saltea. Merge la farmacie, sperând să-și aline suferința și se lovește de același zid birocratic. E pus în situația de a alege. Ori renunță la medicament, ori e catalogat drept suspect. Ce fel de societate am ajuns în care bătrânii noștri, stâlpii acestei națiuni, sunt tratați cu atâta neîncredere și lipsă de respect? Aceasta nu este doar o măsură economică, este o măsură profund imorală, o lovitură directă dată demnității umane. Și să nu credeți că toți pensionarii sunt la fel. Există categorii de pensionari care vor fi lovite cel mai dur de această nouă lege. În primul rând sunt aceia care trăiesc în mediul rural, în satele noastre izolate, unde accesul la bancomate este aproape inexistent, iar majoritatea plătesc totul în numerar. Ei nu au carduri bancare sau nu știu să le folosească, iar dependența de numerar este maximă. Apoi sunt pensionarii cu pensii minime care abia de reușesc să se descurce, dar care, prin minuni, au reușit să pună deoparte câteva sute sau chiar 1000-2000 de lei pentru orice eventualitate. Acești bani, strânși cu atâta grijă, devin acum o sursă de suspiciune. De asemenea, sunt bătrânii singuri, ai căror copii sunt plecați în diasporă și care nu au pe nimeni să-i ajute să navigheze prin aceste noi reguli bancare. Ei sunt cu adevărat vulnerabili. Pe de altă parte, statul vorbește despre majorări de pensii, despre indexări, despre sprijin pentru anumite categorii. Dar aceste majorări, oricât de binevenite ar fi, sunt adesea insuficiente și sunt eclipsate de astfel de măsuri abuzive care le iau oamenilor libertatea de a-și folosi propriile resurse. Ce folos de o majorare de 100-200 de lei dacă nu poți să cumperi medicamentele necesare fără să fii interogat? Să vă mai povestesc un caz, unul dintre multele pe care le întâlnesc în practica mea de jurist. Moș Grigore, din comuna Văleni, om gospodar, a muncit toată viața la cap, apoi la ferma de stat. A ieșit la pensie cu o pensie derizorie, dar a mai avut pământ, a mai lucrat, a mai vândut câte ceva. A strâns în timp 5.000 de lei, 5.000 de lei curați, legați într-o batistă, pentru a-i da nepoatei sale, care urma să plece la studii în capitală pentru chiria primei luni. Pentru el, acei 5.000 de lei reprezentau o avere, rodul anilor de muncă și economii. Nepoata vine în vizită, se pregătește de plecare. Merge Moș Grigore la magazinul din sat să-i cumpere nepoatei un cadou de despărțire, un lanț de argint care costă 1150 de lei. Plătește cu bani gheață. Vinde vânzătoarea, tinerică, îi cere buletinul și IDNP-ul. Moș Grigore, săracul, nu înțelege. Dar de ce, draga mea? Sunt banii mei munciți, nu am furat nimic. Vinde vânzătoarea jenată, îi explică că așa e legea. Moș Grigore, cu buletinul tremurând în mână, încearcă să înțeleagă. Se simte umilit, jignit, suspectat. Aceasta este bătrânețea pe care o merită oamenii noștri? Aceasta este răsplata pentru o viață de muncă? Statul, în loc să-i ajute pe acești oameni, să le simplifice viața, să le ofere demnitate, le creează noi obstacole, noi surse de umilință și frică. Îi tratează ca pe niște infractori potențiali, ca pe niște evazioniști, în loc să vadă în ei înțelepciunea, experiența și coloana vertebrală a societății noastre. Nu e trist și dureros să vedem cum propriul nostru stat, cel pe care l-am construit cu propriile noastre mâini și cu jertfe, ne întoarce spatele și ne aruncă în fața unor legi absurde și inumane?
Vă rog, spuneți-mi în comentarii, ați avut o situație similară? V-ați simțit vreodată umiliți de sistem, de birocrație, de atitudinea funcționarilor? Cum ați reacționat și ce ați făcut? Poveștile dumneavoastră sunt importante pentru că ele sunt oglinda realității noastre și pot ajuta la schimbare. Dar haideți să vedem ce putem face, pentru că nu putem sta cu mâinile în sân și să ne lăsăm călcați în picioare. Sunt câteva măsuri practice pe care le puteți lua pentru a vă proteja și pentru a naviga prin această nouă situație. În primul rând, dragi bunici, dragi gospodari, încercați să vă familiarizați cu utilizarea cardurilor bancare. Știu, este dificil la început, pare complicat, dar este, din păcate, o necesitate. Rugați-i pe copii, pe nepoți, pe cumetri sau pe vecini, pe oricine aveți în preajmă și în care aveți încredere, să vă arate cum se folosește un card, cum se plătește la POS, cum se retrag bani de la bancomat. Chiar dacă copiii dumneavoastră sunt plecați în diasporă, ei pot să vă explice la telefon sau prin apel video sau să vorbească cu cineva de încredere din localitate, să vă ajute. În al doilea rând, dacă aveți de făcut plăți mai mari de 1000 de lei și nu aveți card, încercați să împărțiți cumpărăturile în mai multe tranșe, dacă este posibil, astfel încât fiecare plată să fie sub această sumă limită. Deși este o bătaie de cap și o umilință în plus, este o metodă de a evita înregistrarea IDNP-ului. Dar nu e o soluție pe termen lung, ci o soluție de avarie care arată cât de absurdă este situația. În al treilea rând, dacă totuși sunteți obligați să plătiți în numerar și vi se cere IDNP-ul, nu vă panicați. Este dreptul dumneavoastră să cereți o explicație clară și legală pentru această cerere. Deși legea le dă dreptul să facă asta, fiți conștienți de drepturile dumneavoastră. Nu sunteți infractori. Puteți de asemenea să cereți o chitanță sau o dovadă clară a tranzacției și a înregistrării datelor pentru a avea o evidență. În al patrulea rând, nu vă fie frică să cereți ajutor. Primăria din localitatea dumneavoastră, chiar dacă uneori pare că nu face nimic, are un rol. Mergeți la primărie, întrebați dacă există un serviciu de asistență socială sau juridică pentru pensionari care să vă poată ghida în aceste situații. De asemenea, organizațiile non-guvernamentale care se ocupă de drepturile vârstnicilor pot oferi sprijin și sfaturi utile. Nu sunteți singuri în această luptă. Și nu în ultimul rând, dacă simțiți că drepturile dumneavoastră sunt încălcate în mod flagrant, dacă sunteți umiliți sau tratați incorect, nu ezitați să apelați la un jurist. Chiar și un consult juridic scurt vă poate oferi claritate și vă poate arăta că aveți opțiuni. Este important să știm că, în ciuda acestor legi aberante, avem încă drepturi și avem încă posibilitatea de a ne apăra. Nu trebuie să acceptăm în tăcere orice abuz. Așadar, dragi bunici, dragi gospodari ai acestei țări, după tot ce v-am spus astăzi, după ce am vorbit despre munca dumneavoastră de o viață, despre sacrificiile pe care le-ați făcut și despre respectul pe care îl meritați, mai credeți dumneavoastră că este drept și moral ca statul, prin intermediul acestor legi absurde, să vă dicteze cum să cheltuiți fiecare leuț al dumneavoastră, chiar și pe cel strâns sub saltea pentru zile negre, de teamă că ați putea ascunde cine știe ce mari averi, în loc să vă lase să vă trăiți bătrânețea în liniște, cu demnitate și cu libertatea de a dispune de propria dumneavoastră muncă? Vă rog, spuneți-mi răspunsul dumneavoastră sincer în comentarii, pentru că vocea dumneavoastră contează.